s-ar potrivi foarte bine să continuăm. Doar o propunere. Já musím na úvod vám musím rozvít ještě jednu utopii. Eu la început trebuie să vă discut încă o utopie. Být na volné noze jako spisovatelka je drsný život. A někdy sním o tom, že se nechám zaměstnat a odpočinu. Că să fiu o scritoare full-time este o viață foarte grea și aspră și uneori visez la viața de angajat, că o să mă angajez și o să mă odihnesc. Pro mě je nejhorší utopie, kterou jsem ztratila. Pentru mine e cea mai rea utopia pe care am pierdut-o. Nebo lépe řečeno iluze. Sau mai bine spus o iluzie. Všechno to neštěstí 20. století člověka pryč. Că toată nefericirea secolului 20 o să ne umanizează. Další iluze, která padla, je, že u nás totalita skončila, neskončila, má jenom jiné podoby. Și alta iluzie care s-a terminat este iluzia ca totalitarismul la noi s-a terminat. Nu s-a terminat, doar are alte forme. Další utopie, která padla, je utopie o tom, že demokracie má u nás hluboké kořeny, nemá. Alta utopia care s-a dărâmat este ideea că democrația are la noi rădăcini puternice. Nu are. Další utopie je, když jsme podepsali v roce 1949 Organizace spojených národů, vyhlásila, že lidská práva jsou nedělitelná a zároveň v roce 1975 v Helsinkách jsme podepsali další otázky svobod, které pro mě jsou naprosto zásadní, tak se ukazuje, že v Čechách je nikdo vážně nebere. Și alta iluzie care s-a dărâmat e că când am semnat în 1949 la Organizarea Națiunilor Unite Carta Drepturilor Omului și după aia la Helsinki în anul 75 am semnat alta declarație despre drepturile omului. Am crezut că trebuie să ne ținem de ele, dar acum în societatea cehească nu e așa. Pro mě byl zásadní Václav Havel a zásadní pro mě byla jeho věta Život v pravdě, to pro mě byla Bible a já jsem se dožila doby, kdy ve vlastní zemi vlastně Václav Havel a jeho odkaz je dnes vysmívaný. Pentru mine a fost foarte important Václav Havel și deviza lui viața în dreptate, în adevărat. Și acum sunt șocată că Václav Havel și mesajul lui este în propria țară ridiculizat. Nechci teď mluvit, co se děje v Evropě, řeknu jenom detail, který mě zabolal nejvíc dneska. Nu mai vreau să prea vorbesc despre ce se întâmplă acum în Europa, dar vreau să vă povestesc un detaliu care m-a durut cel mai mult astăzi. Moje dcera je tady se mnou,
je jí 15 let a pracuje jako dobrovolnice v pražské nemocnice Motol. Fiica mea, care astăzi aici cu mine, are 15 ani și lucrează ca voluntar într-un spital praguez, Motol. Motol nabídl 24 syrským dětem těžce nemocným, že zadarmo je bude léčit. Spitalul de copii Motol a propus celor 24 de copii sirieni bolnavi grav să le trateze. Přijelo jenom 6 dětí s rodiči, protože ostatní se báli do Čech přijet. Și au ajuns doar 6 copii în Cehia, împreună cu părinți, pentru că restului a fost frică să vină în Republica Cehă. Takže pro mě je to otázka, jak to, že začínáme mít takovou pověst, že lidé u nás žít nechtějí. Și pentru mine acum importantă întrebarea de ce să spune despre noi ceva, de ce oamenilor e frică să vină la noi. Takže pro mě je ta deprese z toho, co se děje hlubší. Já tady můžu vést politické, různé teoretické řeči, ale o mentalitě střední a východní Evropy, ale děje se něco mnohem horšího, mizí základní lidskost, mizí základní soucit. Pentru mine acum depresia mai gravă. Putem să vorbim aici în general despre depresiuni Europei Centrale, dar pentru mine acum e mai importantă sunt mai importante chestii de bază, de compatimire, de drepturile omului de bază. Vlastně zvítězilo, jak já ten svět vnímám přes slova, tak pozoruju, co se děje se slovy. Cum eu privesc lumea prin cuvinte, văd ce s-a întâmplat cu cuvintele. Základní slovo pro mě bylo slovo solidarita. Și cel mai important cuvânt pentru mine a fost solidaritate. A u nás zvítězila solidarita nebezpečí a obav. Și la noi a învins solidaritatea pericolului și temei. A před čím už teda varovala Hannah Arendtová, která o tomto slově taky velice často psala. Și despre asta a scris deja Hannah Arendt, scuze. Ale vždycky je naděje, takže já jsem si tomu všemu musela uniknout, takže v poslední knize jsem potřebovala perspektivu bytosti, která má nadhled na celou zeměkoulí. Am avut nevoie în ultima mea carte să scap de asta și mi-am creat un personaj care trăiește deasupra lumii. A vybrala jsem si samozřejmě stylizovanou literární vlaštovku. Și mi-am ales un personaj stilizat, literar, o rândunică. Která se po staletí vrací na ta samá místa. Și este o rândunică care se întoarce sute de ani pe același locuri. A vlaštovka neví, že jsme si zemi rozdělili, že existují státní hranice. Rândunica nu știe că noi ne-am împărțit lumea, că există granițele statelor. Neví, že existují národnosti. Nu știe că există națiuni. Neví, že existují náboženství. Nu știe că există religii. Neví, proč je pro nás tak důležité, jestli se
nu știe de ce e așa de important pentru noi dacă ne-am născut ca bărbați sau ca femei. A vůbec nechápe, co to ten biologický druh zvaný Homo sapiens vylepší. Și nu înțelege deloc ce face specia biologică numită Homo sapiens acolo jos. Já bych mluvila dlouho, ale nevím, kolik mám času. Doamna ar vorbi mai lung, dar nu știe cât timp are. Nás tady hodně, já skončím. Suntem mulți, o să termin. Těch neuróz v současnosti je tolik, že Sunt foarte multe nevrozele prezente. Mulțumesc frumos. Aproape că regret vrea să vin cu niște propuneri mai optimiste. Dar, sigur, trebuie să mergem la rădăcina lucrurilor. Dacă vrem să lecuim ceva, chiar dacă e vorba de boli, trebuie să punem mâna pe rană mai întâi. Mă întreb cum se raportează